Dragii mei, așa cum vă spuneam puțin mai devreme, viața omului bisericii este aceea de a se jertfi după modelul Domnului nostru. Atunci când Mântuitorul Iisus Hristos, înconjurat de ucenici, a avut un dialog cu aceștia și ucenicii s-au mirat: Doamne, și demonii se tem de noi și putem alunga demonii, erau așa încântați că au această putere. Și atunci Domnul le spune: nu vă mirați de aceasta, ci bucurați-vă că numele voastre sunt înscrise în ceruri. Psaltul, cântărețul, este și el casnicul lui Dumnezeu, ca și preotul, ca și duhovnicul, ca și femeia de la lumânări, ca și cel care curăță în biserică. Toți oamenii bisericii sunt casnicii lui Dumnezeu și se pun cu toții în slujba voastră, a celor ce veniți în fiecare zi în Biserica lui Hristos. De aceea, pentru fiecare dintre noi, modelul suprem ar trebui să fie jertfa cea vie a Domnului, pentru că Domnul ne-a arătat că numai smerenia este aceea care păstrează harul. El s-a smerit pe sine, dându-și viața, și n-a înviat decât după ce a coborât în adâncurile iadului. Modelul acesta este modelul nostru. Nimeni de aici nu este vreo vedetă, Doamne ferește! Vă spălăm picioarele prin slujire, vă slujim cu dragoste și din dragostea noastră lăsăm confortul de acasă și venim să vă slujim vouă, ca voi să pregătiți în sufletele voastre primirea harului lui Dumnezeu. De aceea, ce veți asculta acum, Părintele Nicodimos Cabarnos, această voce unică, suntem bucuroși că suntem contemporani cu această voce, acest cucuzel al vremurilor noastre. Nu este vorba despre el astă seară, ci despre mesajul pe care el îl dă, mesaj care nu e al lui, ci al lui Dumnezeu, și despre ceea ce pregătește el în sufletele voastre, pentru că el vă deschide inimile și picură Domnul în inimile voastre, pline de iubire, harul său cel dumnezeiesc. De aceea, slujitorul este mereu în slujba Domnului și are ca model smerenia nemărginită a Domnului nostru Iisus Hristos. Gândiți-vă că cel mai mare gest de smerenie a lui Dumnezeu a fost acela de a se pogorî printre noi și de a fi om ca noi. Cel mai mare dar pe care Dumnezeu l-a făcut lumii acesteia gălăgioase și instabile, cel mai mare dar a fost viața Fiului Său. Viața lui Iisus Hristos este acum viața noastră. Viața Lui este viața noastră. De aceea a venit El pe lume, ca viața Lui să o dea ca să ne fie nouă bine. De aceea spune Domnul: nu vă îngrijorați ce veți mânca, ce veți bea sau cu ce vă veți îmbrăca. Nu știe Tatăl vostru că de toate acestea aveți nevoie? Nu știe Domnul că avem nevoie cu toții de un strict necesar, firesc, al vieții? Știe Domnul asta. De aceea omul lui Dumnezeu, omul duhovnicesc, se conectează cu Domnul în toate. Cum face asta? Prin duhovnic. Problemele lui le spune duhovnicului și duhovnicul, inspirat de harul lui Dumnezeu, îi dă soluții pentru viață. Și cea mai puternică soluție care te ține pe calea mântuirii și în har este să fii smerit și să fii conștient că nimic din ce ai nu-i al tău. Ce avem noi să nu fi primit? Toate darurile pe care le avem, le-am primit. Am primit o familie, am primit iubire, am primit sănătate, să mulțumim lui Dumnezeu că suntem aici și n-am fost aduși aici într-un cărucior de cineva. Să mulțumim lui Dumnezeu că singuri ne putem purta de grijă. Să mulțumim lui Dumnezeu că putem să oferim și noi la rândul nostru dragostea noastră celorlalți. De aceea vreau să așez în inimile voastre acest gând: nimic fără Dumnezeu. Începeți ziua cu Dumnezeu: Doamne ajută-mă, Doamne ocrotește-mă, slavă Ție, Doamne, pentru toate, Doamne, Tu ești viața mea. Și în momentele în care veți asculta, în minutele următoare,
această voce unică a ortodoxiei noastre. Când veți asculta vocea Lui, să vă gândiți la lucrarea Lui Dumnezeu în viața voastră și că Hristos n-a săvârșit doar un act istoric în vin din morți acum 2000 de ani, ci El înviază mereu în sufletele noastre și El se dăruiește mereu și mereu prin Sfânta Sa Biserică, se dăruiește nouă oamenilor și nu putem să trăim fără El. De aceea sunt convins că în viețile voastre nu trec 40 de zile fără să vă împărtășiți cu trupul și sângele Lui. Nu trec 40 de zile fără să vă spovediți, să primiți iertarea păcatelor. Nu trece zi de la Dumnezeu să nu faceți o faptă bună, un gest de dragoste. Omul duhovnicesc nu trăiește pentru el. Trăiți pentru alții și veți fi fericiți. Fericirea nu este acel egoism în care totul este despre tine. Fericirea este când ai capacitatea să te lași pe tine și să-l faci pe celălalt fericit și din fericirea lui și din pacea lui și din bucuria lui și din împlinirea lui să te hrănești și tu. Asta vă doresc. Să vă binecuvinteze Dumnezeu această seară și să vă bucurați de această voce unică, Părintele Nicodimos Cabarnos.